Ei, mulțumesc frumos, bună seara, sunt chiar foarte, foarte bucuroasă să fiu din nou alături de voi, dragi copii, și de voi, dragi părinți. Îmi pare rău că de data aceasta totul se va desfășura online, dar bucuria trebuie manifestată oricum am putea noi să o manifestăm, în orice condiții, pentru că bucuria reală este cea care ne ajută să mergem înainte. Voi începe prezentarea din seara aceasta cu prezentarea partenerului nostru, May Lily. May Lily ne-au fost aproape și cred în noi că și noi am fost aproape de ei de mai bine de 6 ani, de fapt. 6 ani de colaborare de succes, 6 ani în care May Lily ne-a dovedit că împărtășesc cu noi toate principiile noastre, dintre care cel mai important este profesionalismul. Cei 340 de candidați, cred că de fapt sunt mai mulți, am pus o cifră rotundă, sunt fiecare din acești candidați și fiecare certificat este dovada clară a faptului că May Lily sunt totdeauna partenerii noștri de nădejde, pentru care vă mulțumesc și vă mulțumesc nu doar în nume propriu ca profesor de limba engleză, dar vă mulțumesc în numele Departamentului de Examene din cadrul Universității Cambridge. În seara aceasta vom sărbători împreună 90 de candidați, 90 de copii. Din păcate, dacă e să mă uit la numărul de participanți, nu cred că sunt toți prezenți, dar ne bucurăm pentru fiecare reușită și pentru fiecare certificat în parte. Suntem aici să sărbătorim și suntem aici să îi felicităm pe cei mici, dar nu în ultimul rând să îi felicităm și pe părinți care au sprijinit procesul de învățare acasă și mai cu seamă să îi sprijinim și să îi felicităm pe profesorii de la May Lily, fără de care această poveste de succes nu ar fi avut loc. Este adevărat că Cambridge Assessment English este lider pe piață în lume în acest domeniu al evaluării non-nativilor. Dar fără voi, dragi profesori, nu am putea să ne facem munca. Și fără voi, dragi copii, nu ar avea cine să beneficieze de munca noastră, iar părinții sunt, să spunem, factorii din umbră care ne sprijină pe toți și, de fapt, ne sprijinim unii pe alții, așa cum este și normal. Prezentarea mea va conține o scurtă carte de vizită a Departamentului de Examene, în special pentru părinții noi, dar poate și pentru copiii care nu m-au ascultat, nu m-au auzit anul trecut și, de asemenea, o serie de sfaturi și de materiale și de informații pe care toți părinții și toți copiii trebuie să le știe. Sunt convinsă că profesorii de la May Lily au promovat extins și aprofundat toate materialele pe care noi le recomandăm. Eu aș vrea doar să fac un fel de recapitulare sau, de ce nu, chiar să introduc elemente noi pentru copiii care sunt la început de drum și pentru părinții lor. Haideți să începem. Așa cum v-am spus de la începutul prezentării, ne bucurăm de parteneriate peste tot prin lume. De ce? Pentru că realmente suntem alături de fiecare copil, pas cu pas, dar această dedicare a echipei Cambridge, echipă care se ocupă de scrierea, de redactarea examenelor Cambridge, ne-au făcut faimoși peste tot în lume și, după cum observați și pe slide, am reușit să cuprindem o ofertă de examene care să se oglindească în grila europeană. Cu alte cuvinte, avem teste și examene pentru oricare din nivelurile cadrului comun european, de la A1 până la C2, dar mai mult decât atât, ne-am dorit să introducem un pre-nivel, îl numim noi Pre-A1, pentru cei foarte mici care acum încep să descopere limba engleză. Dragi copii, eu vă doresc să pășiți pe această scară a examenelor în fiecare an, alături de noi și alături de partenerii noștri May Lily.
De mai bine de 100 de ani, Cambridge Assessment English este, să spunem, lider de piață. Aș fi vrut să folosesc un cuvânt românesc. Suntem câștigătorii acestei curse pentru cel mai bun board, pentru cea mai bună instituție care evaluează non-nativii din perspectiva competențelor lingvistice la limba engleză. Și de aceea, de mai bine de 100 de ani, mai exact din 1913, am reușit să sprijinim milioane, chiar milioane de candidați, nu doar să învețe limba engleză, dar și să-și demonstreze abilitățile în fața întregii lumi. Am reușit totdeauna de asemenea să oferim încredere celor care se pregătesc și se înscriu la examene și nu doar încredere în noi, ci și încredere în partenerii noștri. Așa cum spuneam, centrele noastre de pregătire trebuie să îndeplinească aceleași criterii și aceleași principii de muncă pe care noi le promovăm de mai bine de 100 de ani, iar May Lily este unul din câștigători, unul din centrele de pregătire din lume. În întreaga lume sunt aproape 52.000 de centre, în România câteva sute. Deci, iată, dragi copii și dragi părinți, sunteți printre norocoșii care sunt în contact cu unul din partenerii noștri. Așa cum vă spuneam, din 1913 până acum, mai mult de 5,5 milioane de candidați, de oameni, copii, adulți, s-au bucurat de certificatele noastre, s-au bucurat de examenele și de testele pe care noi le punem la dispoziție. De ce avem un asemenea renume și de ce certificatele Cambridge sunt recunoscute în întreaga lume, din Statele Unite până în Australia? Pentru că examenele sunt totdeauna organizate și concepute astfel încât să ofere o atmosferă plăcută, dar în același timp să asigure un proces de învățare eficient și un proces de învățare care să fie foarte corect recompensat, atât de profesorii pregătitori, cât și de certificatele în sine. De asemenea, nu e un secret faptul că toate testele sunt făcute de experți, de niște oameni minunați care lucrează undeva între 3 și 5 ani la conceperea unui examen care trece după aceea printr-o perioadă de 3 ani de încercări peste tot în lume. Adică părți din acel examen sunt testate cu copii, cu candidați din întreaga lume, după care se reajustează și la final ajung în fața copiilor ca examen oficial. Atât pregătirea cât și certificarea, diplomele, totdeauna vor motiva și totdeauna vor ajuta copiii să crească pas cu pas și să dezvolte abilitățile de comunicare și nu numai, și abilitățile de examinare, pentru că și sunt convinsă, profesorii mei Lili vor confirma acest lucru. Copiii nu învață doar limba engleză, copiii învață cultură și civilizație, învață cum alți copii în întreaga lume trăiesc, învață, se joacă și cu toții învață strategii de examen. Strategii de examen care le vor putea fi utile nu doar în timpul examenelor Cambridge, ci în timpul oricărui alt examen de competență lingvistică. Acum, ar trebui să știți, dragi părinți, că eforturile dumneavoastră sunt totdeauna recompensate dacă îi sprijiniți pe copii să se pregătească pentru examenele Cambridge pas cu pas, adică pentru fiecare examen. La finalul studiilor, poate chiar la finalul studiilor lor universitare, vor avea șansa să se uite la un CV care este deja consolidat, deja foarte bine construit, cu multe certificate, pentru că fiecare certificat este proba faptului că acel copil a fost capabil să treacă printr-un proces de învățare care s-a finalizat cu succes.
Acesta este, să spunem, e avantajul dumneavoastră. Dar când ne-am gândit la cum să concepem desfășurarea examenelor pe toată grila europeană, ne-am gândit în special la binele copilului sau al adolescentului sau al adultului care învață limba engleză și care trebuie să o facă pas cu pas, progresiv, nu în eforturi supradimensionate, atât psihologic cât și intelectual, de ce nu chiar și financiar, la sfârșitul, să spunem, clasei a 8-a sau la sfârșitul clasei a 12-a. Nu, e bine să învățăm pas cu pas. Și iată că împreună cu partenerii noștri mei, Lily, Cambridge Assessment English reușește să asigure acest parcurs minunat. Eu mereu îl numesc minunat pentru că chiar este. O să vă prezint foarte pe scurt și cele 5 principii. Validare, dacă noi spunem că cineva este la nivelul B1, așa este, încredere, toți partenerii noștri au încredere în noi și noi avem încredere în ei și absolut toate instituțiile, cele 20.000 mai bine de 20.000 de instituții din întreaga lume care au recunoscut certificatele Cambridge au încredere în noi. E unul dintre principiile noastre. Un alt principiu este impactul și puteți să dați pur și simplu căutare pe Google, nici măcar nu trebuie să intrați pe cambridgeenglish.org, să vedeți câți oameni vorbesc despre examenele Cambridge în termeni foarte laudativi, spunând thank you Cambridge, mulțumesc Cambridge pentru jobul pe care l-am obținut datorită certificatului, universitatea la care studiez sau am studiat, masteratul la care m-am înscris, bacalaureatul pe care nu l-am mai dat și am salvat o zi și așa mai departe. Dacă nu mă credeți pe cuvânt, puteți să verificați pe Google. Practicabilitate, după cum vedeți, de ani de zile ne străduim și în România să ajungem exact acolo unde copiii au nevoie de noi, prin centrele noastre de pregătire, să organizăm examene acolo unde sunteți. Și nu în ultimul rând, calitate în absolut tot ceea ce întreprindem, nu numai noi, ci și partenerii noștri. Acum, foarte pe scurt, mai degrabă pentru copii, ar fi așa ca un fel de amintire a examenului, dar și pentru părinți, ca dumneavoastră să înțelegeți ce se întâmplă în timpul unui examen Cambridge, o să vă prezint pe scurt testele, după aceea o să vă spun ce puteți face dumneavoastră ca părinți și ce pot face copiii singuri cu ajutorul mail-ului, își construiesc traseul și își consolidează informațiile, iar acasă pur și simplu continuă expunerea la limba engleză, care este extraordinar de importantă. Ce trebuie să știți? Că examenul Starters, de exemplu, validează toate competențele, ceea ce la o vârstă atât de fragedă este uluitor. Examenul A1 Movers și A2 Flyers fac același lucru, numai că noi ne mândrim cu faptul că și un Pre-A1 poate să facă parte cu succes dintr-un examen, un examen internațional, și că toate abilitățile de comunicare sunt testate în mod egal. E adevărat, complexitatea examenelor crește cu vârsta și, de asemenea, crește și timpul alocat fiecărei probe. De ce Cambridge Young Learners? De ce examenele A1 Starters, A2 Movers și A1 Movers și A2 Flyers? Pentru că nu văd o variantă mai bună de a introduce conceptul de examen în viața unui elev fără examinatori extrem de bine instruiți la nivel internațional, examinatori care îi încurajează în timpul unui examen și subiecte care să se concentreze pe sublinierea abilităților pe care copilul le are, nu a celor pe care copilul încă nu și le-a însușit. Deci este cea mai bună metodă de a introduce ideea de examen. Examen serios, de altfel. Haideți să ne uităm un pic la câteva exemple de exerciții din proba de ascultare pentru părinții care nu vorbesc limba engleză. Dragi starters, vă mai amintiți că trebuia să trageți linii pentru a potrivi niște personaje cu părți dintr-o imagine, dintr-o poză.
De asemenea că ar trebui să știți alfabetul și cum să scrieți nume în limba engleză. De asemenea că ar trebui să scrieți numere, nu doar nume. Că pe baza informațiilor pe care le auzeați trebuia să alegeți caseta sau imaginea corecte. De asemenea că trebuia să colorați obiecte pe baza instrucțiunilor în limba engleză. Ok. Iată și cum arată o poză din examen, asta pentru dumneavoastră, dragi părinți, să vedeți că examenul, într-adevăr, cu seriozitate evaluează abilitățile copiilor, dar, în egală măsură, îi expune unui univers cu care ei se simt bine, unui univers cu care și dumneavoastră vreți să-i obișnuiți. Poze cu copii, jucării, jocuri, activități pentru copii și așa mai departe. Ei, și acum, doar așa un preview. O să îi dau cuvântul primei doamne profesoare de la May Lily, care s-a ocupat de pregătirea copiilor care au susținut examenul Pre-A1 Starters. Doamna profesoară Andreea Crăițoiu. Îți mulțumesc, Andreea, și te felicit pentru performanțele copiilor. Te las să spui câteva cuvinte și să-i prezinți. Mulțumesc, Aniela, pentru frumoasa prezentare și sunt convinsă că informațiile pe care ni le-ai oferit în seara asta sunt de mare ajutor părinților să-și facă o idee așa mai bună asupra examenelor. Mai am, să știi că nu m-am oprit. Vă dau vouă cuvântul din când în când, dar prezentarea mea până la sfârșit o să aveți informațiile. Grozav. O să mă adresez copiilor acum în primul rând. I'm so very excited tonight to see you all, and I'm so happy that you have your parents by your side, because this is real. It's a real occasion to celebrate you. Okay, all your hard work paid off. Okay, you now have your Cambridge certificates. You should be very proud of yourselves, and we are so proud of you as well. I'm sorry that, because of this pandemic, we couldn't hold the ceremony like we used to in the previous years, but I'm happy, I'm excited to see that you've all joined tonight. And I'm so grateful to you all that you're here with us, by our side as well. Okay, so I want to congratulate for taking the Pre-A1 Starters certificate, Daniel Ciobănescu, David Copânceanu, Carol Crăițoiu, Frederic Dumitrașcu, Ștefan Sârbu, Tudor Sârbu. I applaud you all. You have all my congratulations. I'm so proud of you guys. And these were all my starters, my Pre-A1 starters students. So I will talk to other kids as well afterwards. Congratulations. Congratulations. And now I'm going to invite and congratulate another great teacher, Ana Maria Mitroi. Felicitări și bună seara! Bună seara, mulțumesc mult! Și eu vreau să le mulțumesc părinților pentru că, așa cum bine știu, toată această pregătire, parte din ea a avut loc și online din cauza pandemiei și le mulțumesc pentru sprijinul pe care l-am avut din partea domniilor lor. Vă felicit pentru copiii minunați pe care îi aveți. Este o onoare și o bucurie pentru noi să avem la centrul nostru asemenea copii. Mă bucur că sunteți alături de noi în această seară și acum aș vrea să mă adresez și copiilor în limba engleză. Hello guys, I'm happy to see you, to be here with you. I love you, I'm proud of you because you worked hard. I'm happy to celebrate your success. You truly deserve it. Congrats on your results. As you know, part of our preparation for the exam has taken place online, which was quite difficult for you, mainly for you, but you succeeded.
You got great, awesome results. I'm very happy about you. Once again, I'm proud of you. I applaud your success. And I can't wait for you to get the next certificate. We are here to help you do so. Once again, I love you and thank you for joining us tonight. Congratulations. Ana Maria, maybe you want to call their name. Oh, yeah. Yeah. Congrats, Alexia Amzolini, Diana Amzolini, my twins, Roberta Borcan, Andreea Brădescu, Minola Chiriac, Julia Ciulcu, Daniel Olimid. Okay, it's written. Their names are written. Maxi Cristoiu, Andrei Dumitrașcu, Melek, Grigoran, Andreea, Emma. I don't know if she's not with us tonight. So congrats. I've seen Emma. She's there, I think. Emma is there. Yeah? Too. I think so, yeah. Did she join? Okay. Yeah. But if she's here, hello, Emma, congrats everyone. Congratulations, kids. Și nu numai felicitări, dragi copii, ci și mulțumim din partea Cambridge Assessment English pentru toate eforturile și pentru toată munca voastră, pentru că știm că nu e ușor să te pregătești, dar este foarte amuzant și cu profesorii pe care i-ați avut, cu siguranță ați învățat lucruri într-un mod foarte, foarte amuzant și distractiv. Voi merge mai departe cu câteva fragmente din următorul nivel, A1 Movers, din partea de citire și de scriere. So, dear kids, do you remember that you had to copy words, circle the letter that was correct, then copy some words and tick a box? Vă amintiți, așa este, dragi părinți? Cam acestea sunt lucrurile pe care ei trebuie să le facă, de exemplu, la proba de citire și de scriere. Să scrie în cuvinte simple, 1, 2, 3 cuvinte simple, răspunsuri la întrebări și să completeze propoziții. De asemenea, pe baza capacităților de a înțelege un text scris în limba engleză, să bifeze răspunsuri corecte. Cam așa arată. Și proba, foarte frumos colorată, ca de altfel toate testele pentru young learners, pentru cei mici și foarte mici. Așa că, felicitări, dragi copii, celor care au primit sau poate urmează să primească acest certificat A1 Movers. Andreea? Yes. Te las pe tine să-i feliciți. Mulțumesc, Aniela. Thank you. Numele. I also want to congratulate you all again. Yeah, we have here Alexandru Birtu. Congrats. Andrei Butarin. I've seen you. You're there. Rareș Buzurin Capra. You're there. I know. Congratulations. David Kamen. Congratulations. Alexia Dinache. To you too. Vlad Moandă. Anastasia Sanfira. Congratulations, dear. Delia Puținelu. Congratulations again to you all. Mulțumesc, Andreea, și din nou, doamna profesoară Ana Maria Mitroi, pentru copilașii care au susținut și și-au obținut certificatul A1 Movers. Ana Maria? Andreea, cred că Ana Maria fie pe mute, fie... Ia să vedem, o găsesc imediat prin mulțime, dacă o găsesc sau nu. Poate are vreo problemă de conexiune. S-ar putea, da. Câteva secunde să mai așteptăm. O să citesc eu numele copiilor atunci și felicit în numele doamnei profesoare Sonia Bozbici, Alesia Ciobanu, Teodora Orovicianu, Alexandra Perloc și Adriana Saracin. Felicitări, dragilor! Felicitări, mult dintre sunt cu noi. Yes, congratulations and thank you on behalf of Cambridge Assessment English. Ana spune că nu poate să dea în mute singură, cred. Cred că și-a dat singură mute și probabil... Și acum nu mai poate. Acum o să-i dau eu. Sigur. Da.
Așa este, dragi părinți, cu online-ul, vedeți? Și astfel de situații întâmpinăm și în timpul orelor, dar... Da, trebuie știut faptul că e posibil ca unele cursuri de pregătire să dureze un pic mai mult. Tocmai că acești timpi se adună, câteva secunde ora asta, câteva secunde ora viitoare, dar este un preț foarte mic pe care zic eu că e bine să-l plătim, astfel încât copiii să rămână expuși traseului pe care deja l-au început și pe care și-l doresc. Ok, putem să mergem mai departe. Mai departe, așteptam să le spună și Ana Maria ceva copiilor, dar merg mai departe. Doamna profesoară Călina Anca, nu știu dacă este în sală. Andreea mi-a spus că este, dar trebuie să o ajuți să-și activeze microfonul. O să dau. Da. Care au fost pregătiți de Andreea Popa de data aceasta. Dacă doamna profesoară este. Da, imediat. Da. Este și Andreea. Să o găsesc, că suntem mulți. Ok. Hello. Mă auziți? Da, te auzim foarte bine. Vreau să-i felicit pe copii, chiar dacă nu suntem de mult timp împreună. Am văzut reale progrese, vreau să-i felicit din tot sufletul. Pe David Dumitrașcu, pe Tudor Necea, pe Cristina Novac și pe Iulia Pană. Felicitări și mult succes pe viitor! Mai avem și alți copilari și nu. Felicitări, dragi copii! Este primul nivel pentru care certificatul este recunoscut de minister ca să înlocuiască proba testul acela din clasa 5-a. Să vă dau mai multe informații un pic mai încolo. Mulțumesc și felicitări încă o dată. În ceea ce privește examenul Flyers, iată și câteva task-uri din partea de vorbire. Trebuie să vă aduceți aminte, dragi copii, că trebuia să vă uitați la poze și să vedeți care din obiectele de acolo era diferit. După aceea trebuia să întrebați și să răspundeți la întrebări, să spuneți propoziții simple și să dați răspunsuri simple. Ele erau simple, dar probabil că și vouă vi s-au părut simple, dar probabil că ați muncit mult ca să vi se pare că sunt simple și eu vă felicit pentru toată munca pe care ați făcut-o. Iată și pozele dintr-o probă din speaking. Pe baza acestor poze, copiii trebuie să spună o poveste și trebuie să vă mărturisesc că sunt mulți cei care învață să spună povești în engleză înaintea limbii române, datorită pregătirii pentru examenele Cambridge. Haideți să-i felicităm pe cei care și-au obținut acest certificat A2 Flyers. Anca? Desigur, sunt aici. Mulțumesc mult. Plăcere. Felicitări Alexandra Badea, felicitări Ioana, Julia, Ana Maria, Daria Scheva, Eric Palfi, Daria Sandu, Matei Solea. Felicitări tuturor! Vorbeam și eram pe mute. O altă problemă. Ba-ți închis microfonul să nu deranjezi, ba-l deschis. Felicitări, dragi copii! Voi continua prezentarea mea cu câteva sfaturi, câteva resurse pe care dumneavoastră, dragi părinți, le puteți folosi acasă cu copiii sau puteți să-i ajutați să facă acest lucru singur, să rămână în permanentă legătură cu limba engleză. În primul rând, noi totdeauna recomandăm materiale oficiale editate de Cambridge University Press și știm foarte bine că May Lily sunt în acord cu noi și că folosesc materiale oficiale. Este un slide pe care eu îl folosesc doar ca părinții să înțeleagă că aceste materiale pe care ei trebuie să le sprijine, sunt redactate de aceiași experți care fac și examenele Cambridge. Deci există o logică pentru recomandarea noastră.
De asemenea, trebuie să vă asigurați că un copilaj care învață își face temele pentru mail-iri, de ce nu, trebuie să aibă un anumit program și o anumită frecvență de expunere la limba engleză. Ei, copiii nu se pot supraveghea din punctul acesta de vedere, dar dumneavoastră, părinții, puteți să o faceți. De asemenea, trebuie să-i lăsați să se joace, pentru că avem atât de multe jocuri. E adevărat, ele sunt pe computer, dar în ziua de astăzi toată lumea e pe computer și pe telefon. Atât timp cât acele jocuri sunt Cambridge Digital Games, sunt Cambridge, vă încurajăm să-i lăsați să se joace. Și de asemenea să le adăugați acasă câte o activitate în plus pe săptămână și puteți să vă alegeți de la noi de pe site. Avem informații în limba română, după cum observați, există cambridgeenglish.org/ro, o pagină dedicată, să spunem mai degrabă, părinților decât profesorilor sau copiilor, unde puteți să descărcați și să accesați o grămadă de activități și de jocuri. Cum ar fi cărțile cu cuvinte pentru fiecare examen în parte, sunt niște cărți colorate pe care le puteți descărca și apoi copiii se pot juca pe acele materiale în format PDF, postere pe care de asemenea puteți să le descărcați și să le printați ca ei să se joace acasă, flashcards. Sunt convinsă că ei sunt familiarizați cu aceste carduri la mail-iri, dar se pot juca și în timpul liber cu ele. Și de asemenea trebuie să-i lăsați să se joace, să se joace, să se joace, pentru că uitați câte aplicații și câte jocuri avem. Intrați pe cambridgeenglish.org/ro și o să găsiți acolo tot ce aveți nevoie. Exerciții interactive suplimentare, dar și activități pe telefon, aplicații pe telefon. Foarte, foarte rapid, câteva imagini de pe site. Și de asemenea, puteți să urmăriți videoclipuri împreună cu copiii de la noi de pe site, cambridgeenglish.org. De fapt, puteți să intrați de la noi de pe site, dar puteți să mergeți direct pe YouTube și să dați căutare după Cambridge English. Și acolo descărcați sau vizionați împreună cu copiii în direct momente din examen. De fapt, examen la proba de speaking, la proba orală integral. Așa cum vă promiteam, un pic despre recunoaștere, A2 Movers și A2 Flyers au fost recunoscute de câțiva ani de Ministerul Educației și Cercetării din România ca să înlocuiască acea probă din clasa a 4-a pentru ca elevii să poată studia în clasa a 5-a într-o clasă cu predare intensivă a limbii engleze. Dacă cumva auziți pe lângă dumneavoastră alți părinți sau alți profesori, știu eu, care nu sunt cu siguranță profesori mail-iri, care vă spun că certificatele expiră, vă rog să nu-i credeți. Nu există și nu a existat niciodată și în mod clar nu va exista niciodată niciun expiry day, niciun termen de expirare pe niciunul din certificatele Cambridge. Avem un singur test care se numește IELTS și nu este relevant pentru copii, este mai degrabă relevant pentru adolescenții din clasele a 12-a care nu și-au luat niciun certificat Cambridge. Ok, în ultimul ceas trebuie să ai ceva la mână, că poate vrei să pleci să studiezi în afara țării. Acel test IELTS are o recunoaștere de 2 ani, că el nu vine practic cu... Noi nu știm cum a ajuns candidatul la un anumit scor în IELTS și nu știm, a făcut un curs, n-a făcut, a învățat de la televizor, din filme. Și nu putem garanta că acel rezultat poate să fie sustenabil, să țină o perioadă mai lungă de 2 ani de zile. Nu știu cum se face, că oamenii au înțeles poate greșit sau poate nu sunt suficient de bine informați, că au luat un test care nu are nicio legătură cu copiii, un test Cambridge și l-au multiplicat ca pe parte de valabilitate. Examenele Cambridge nu expiră și pentru că, așa cum spunem noi în engleză, sharing is caring, să împarți cu cineva înseamnă să-ți pese de acel cineva, vă rog, dragi părinți și pe dumneavoastră și voi, dragi copii, să spuneți lumii întregi că certificatele Cambridge nu expiră. Da? Puteți să verificați asta și la noi pe site. Bun.
Trecem la următorul nivel, A2 Key for Schools. La A2 Key for Schools, ceea ce este absolut important de știut este că în România acest certificat poate să asigure un loc într-o clasă cu predare intensivă sau bilingvă a noua la liceu, dar acest certificat poate fi folosit începând de anul acesta, indiferent de când a fost el obținut, și să înlocuiască proba de bacalaureat dacă pe el scrie minim 140 sau maxim 150 de puncte. Pentru că începând de anul acesta, toate certificatele Cambridge care specifică un minim de 140 de puncte pe grila Cambridge deci orice certificat este recunoscut de minister ca să înlocuiască proba de bacalaureat. Tocmai ce am văzut o greșeală aici, că probabil de la tastatură. Ok, 140 de puncte. Deci, dragi copii, cei care așteptați cu nerăbdare să vă auziți numele, pentru că știți că ați obținut un certificat ca urmare a examenului A2 Key, puteți să verificați câte puncte aveți. Și dacă aveți 140 sau mai mult, ați scăpat și de bacalaureat. Evident, voi continuați procesul de învățare și de acumulare a altor certificate, dar e ca și cum ai scăpat de o greșeală. Ok. Sunt recunoscute peste tot în lume și la noi pe site puteți găsi videoclipuri și baza de date cu testimoniale, cu oameni care vorbesc despre acest certificat și cu toate instituțiile care îl recunosc. Doar o poză, nu o să vă arăt video acum, din proba orală de la A2 Key, asta mai degrabă să-și aducă copiii aminte de cum a fost la examen. Și acum, Anca, te rog să îți feliciți candidații, să-ți feliciți elevii care au obținut acest examen au susținut acest examen A2 Key și și-au obținut certificatul. Felicitări, felicitări, dragi copii! Felicitări și mult succes în continuare! În continuare înseamnă B1 Preliminary for Schools. Pentru B1 Preliminary for Schools, ca de altfel pentru toate celelalte examene, găsiți informații, dragi părinți, în limba română la noi pe site, inclusiv o broșură a candidatului. Și în ceea ce privește recunoașterea, nu mai este deja un secret că toate certificatele obținute ca urmare a lui B1 Preliminary, însemnând B1 și B2, sunt acceptate să înlocuiască acea probă din clasa a 9, plus bacalaureatul, plus o grămadă de locuri de muncă în companii care ne respectă și care ne acceptă certificatele. Felicitări! Andreea, te rog să-i strigi pe copiii pe care i-ai pregătit cu atâta drag și dedicare. Aici avem, da, copii care au luat certificatul B1 Preliminary. B1 Preliminary și scrie A2 Key, este B1 Preliminary. Nicio problemă, nicio problemă. Felicitări, ați fost grozavi, ați evoluat atât de frumos. Sunteți nu la primul, nu la al doilea, ci cred că la al treilea, al patrulea examen Cambridge, da? Și continuăm să ne pregătim și pentru nivelele următoare. Sunt convinsă că o să ne descurcăm de minune. Unii dintre voi aveți evaluarea națională anul acesta, dar încă ne pregătim și la limba engleză, bineînțeles. Îi felicit, congratulations to you all, Maria Vrămescu, i-am văzut pe unii dintre voi aici, felicitări. Anastasia Bercea, Chiara Burlan, Bristena Cara, I know you're there. Ian Victor Ciobanu Curcan, congratulations. Dara Dobrescu, congrats. And there are some more. Raisa Fudulu, congratulations. Maria Ionilete Vladu, congrats. Robert Niță, congratulations. Robert Olimid, congrats. Good luck. Rebecca Pârlea, congratulations. Ștefan Sasu, congrats to you all. And there are more. Alexandru Sava, of course, congrats. I've seen you. Natalia Sărăcin, Mihnea Segărceanu, congratulations. Radu Sârbu, congrats Radu. Alexia Ștefan, congratulations. Carina, congrats. Ruxanda Zamfirache,
Congratulations to you all. Congratulations, Maria Popescu. Asta e cuvântul de ordine astăzi, da? Congratulations, da? Congratulations! Eu trebuie să-mi cer scuze pentru că e adevărat, eu am pregătit prezentarea și uite, am uitat să schimb aici că nu este A2 Key, este B1 Preliminary pentru toți cei care au fost strigați de vreo 3 slide-uri încoace. Felicitări! Nici o problemă, ei știu de ce sunt în stare, ce nivel au. Ca să nu mai vorbim de calitatea limbii engleză pe care cu toții am învățat-o pregătindu-ne pentru examene Cambridge. B2 First for Schools este primul certificat, să spunem, din liga încă dedicată adolescenților, care se bucură în ziua de astăzi de recunoaștere chiar printre universitățile din afara țării, ca să nu mai vorbim că și universitățile din România acceptă B2 First, de exemplu, pentru profesorii universitari care vor să-și predea cursul în limba engleză. Au nevoie de acest minim B2 First. Unde putem să-l mai folosim pentru absolut orice, de la admitere în clasa a 9-a, pentru că sunt unii copii care își pot lua B2 undeva în clasa a 8-a, cei mai mulți, de fapt, reiau pregătirea în clasa a 9-a cu B2 First. Dar pentru bacalaureat și pentru universități și pentru CV-ul vostru în viitor, dragi copii, B2 First este o altă opțiune, este un următor pas. C1 Advanced este regele examenelor și când am început eu să lucrez pentru Cambridge acum vreo 10 ani, toată lumea spunea: dar mi-am luat Cambridge-ul și nu înțelegeam, că știam că sunt foarte multe examene Cambridge. De ce spui că ți-ai luat Cambridge-ul? Pe vremea aceea, oamenii se pregăteau foarte, foarte mult timp și din greu doar pentru acest examen și făceau eforturi extraordinare și, într-adevăr, când își luau C1 Advanced, spuneau că mi-am luat Cambridge-ul. În timp, iată că toate examenele noastre au devenit prietenoase și oamenii au înțeles, copiii au înțeles cât de important este să te pregătești pas cu pas. Dar C1 Advanced este, într-adevăr, să spunem, cel mai iubit examen de către profesori, dar și de către copii. Îl putem folosi cu succes la bacalaureat, recunoaștere la foarte multe universități din toată lumea și la aproape toate universitățile din Marea Britanie. Și pentru CV-ul vostru, dacă sunteți curioși, puteți oricând, voi copii, cei care și-au luat acum B1 Preliminary, puteți deja să căutați la noi pe site și să selectați examenul, să selectați țara și să vedeți unde și de cine este recunoscut certificatul pe care l-ați obținut. Am vrut să includ acest slide pentru că e ca și cum ai vedea un obiectiv în câțiva ani. Ani buni, dar e bine să-l vezi de acum. Poate vreți să studiați în Marea Britanie. Acestea sunt cele 10 universități preferate de studenții români. Universități de top, după cum vedeți, din UK, din Marea Britanie. Iată și câteva companii care, atât în România cât și în afara țării, vor shortlista, vor selecta CV-urile care includ certificate Cambridge, astfel încât respectivii candidați pentru un loc de muncă să fie invitați la un interviu. Practic, un certificat Cambridge, 2, 3, 4, toate certificatele Cambridge te ajută să deschizi uși. Și certificatele, dar și engleza Cambridge pe care o înveți pregătindu-te pentru ele. Și la final, să spunem, cel mai ambițios proiect al unui elev este să-și ia C2 Proficiency, este ultimul certificat din serie, dar este primul certificat istoric vorbind, pentru că a fost primul certificat inițiat de Cambridge. Este un certificat, un examen pe care noi spunem că odată ce ți-ai luat un certificat care vine ca urmare a lui C2, Proficiency, ești la fel de bun ca un nativ. Unul extrem, extrem de bine educat și într-o zi norocoasă. E o glumă care mie îmi place foarte mult, dar mai în glumă, mai în serios, ăsta e adevărul. Iată și traseul. Felicitări, dragi copii, cei care v-ați obținut
certificatul ca urmare a examenului Partners. Felicitări și mult succes în continuare celor care acum sunt fericiți deținători ai unui certificat A1 Movers. De asemenea, mult succes în continuare, felicitări și mulțumiri pentru cei care au muncit pentru A2 Flyers. Multe felicitări și mult succes în continuare. Ia uitați-vă un pic, sunteți și au luat certificate ca urmare a examenului A2 Key for Schools. Și de asemenea, multe felicitări și mult succes. Ia uitați cât de aproape sunteți de cel mai ambițios proiect, celor care astăzi sărbătoresc certificatul bine meritat B1, obținut ca urmare a examenului B1 Preliminary for Schools. Felicitări încă o dată, vă mulțumim. Din nou, vă mulțumesc și eu, ca profesor de limba engleză. Cred în continuare cu tărie că odată ce începeți un proces de învățare către un examen Cambridge, vă transformați și că fiecare din voi, dragi copii, transformându-se, face lumea un pic mai bună. Congratulations to you, dear kids. And congratulations and thank you to you, dear teachers at May Lily. Without you, we couldn't have made it. Mulțumim, dragi părinți, și felicitări pentru copiii dumneavoastră minunați. Eu acum o să opresc prezentarea mea, dar doar pentru a da voie acelui filmuleț pe care îl așteptăm cu toți. Mulțumim, Aniela. Mulțumim, și eu mulțumesc de invitație. Și nu e... Mulțumim, dragi părinți. Vreau să mulțumesc în special părinților că și-au rupt un pic din timp într-o vineri seară să fie alături de copiii lor și în același timp sunt alături de noi și apreciem lucrul acesta. And you kids, don't forget, always dream big. Ok? Vreau să-i dau cuvântul lui Constantin Crăițoiu, partenerul meu de la May Lily și de viață, care are o prezentare foarte, foarte frumoasă pentru noi și mulțumim pentru seara aceasta minunată. Vă dorim toate cele bune. Costi? Îi mulțumesc în mod special doamna profesoare Aniela Bușilă pentru această frumoasă ceremonie pe care am organizat-o împreună, dar pe care a condus-o cea mai mare măsură de la un capăt la celălalt. Vreau să vă mărturisesc în același timp că acest parteneriat cu Universitatea Cambridge Assessment English, ne onorează. Este o experiență din care am avut foarte mult de învățat. Am avut foarte mult de învățat în toți acești ani, dar am avut de învățat foarte mult și în această perioadă. Felicit Universitatea Cambridge și dau acest exemplu pe care l-am urmat și noi de adaptare, așa cum am văzut și ieri ce s-a întâmplat pe planeta Marte, da, cu rover care a aterizat pe planeta Marte. E și acolo pandemie, dar viața merge mai departe. Iar Universitatea Cambridge și Cambridge Assessment English s-au adaptat foarte, foarte repede, și-au adaptat metodele de predare, au creat într-un timp record metodologii noi de predare și de susținere atât a profesorilor cât și a elevilor. O metodologie de asemenea mult îmbunătățită a fost aceea a examenului, a fost pentru noi și cel mai mare examen pe care l-am susținut. Am fost printre puținele centre curajoase, să spun așa, dar Cambridge și British Council ne-au sprijinit în această privință să organizăm examenul Cambridge în plină pandemie, în luna septembrie, când numărul cazurilor era în creștere. O felicit pe Andreea Crăițoiu pentru determinarea pe care a arătat-o de la început. Noi chiar n-am fost de aceeași părere inițial când a trebuit să intrăm în lockdown. Eu mă preocupam de cum vor funcționa cursurile online, cum să comunicăm asta cu clienții, să facem trecerea de la față în față la online. Ea era foarte preocupată de examenele Cambridge și de susținerea, doar ce făcusem înscrierile, și îi spuneam că nu avem cum să susținem, este la cum evoluează lucrurile în România și în lume, e imposibil să susținem în mai, dar a rămas determinată în această privință și cu siguranță a stabili un obiectiv atât de înalt și de clar îi influențează rezultatele.
Felicitări profesoarelor din centrul Mei Lili pentru munca susținută de ani de zile și care se reflectă acum în niște rezultate excepționale. Felicitări părinților pentru faptul că au încredere în noi, pentru că au rămas alături de centrul Mei Lili și își sprijină copiii cu tot ceea ce ține de ei în acest drum de evoluție până la urmă, nu doar în ceea ce privește competențele lingvistice, cât și, așa cum foarte bine doamna profesoară Bușil a spus, în chestiuni legate de cultură, civilizație, mentalitate, etc. Bineînțeles, copiii, voi sunteți eroii acestei zile. Nici nu vă dați seama ce rezultate extraordinare ați obținut. Mi se pare incredibil pentru că eu am fost coordonator Erasmus la Facultatea de Științe Sociale și mă ocupam de mobilitatea studenților români și străini care circulau dintr-o universitate în alta pentru a studia în limba engleză. Și vreau să vă spun că condiția pentru a accepta un student străin să vină să studieze în limba engleză în România sau condiția pentru un student român să meargă într-o altă universitate europeană cu predare în limba engleză era să aibă nivelul B1 sau B2. Cel mai adesea B1. Iar voi, iată, deja în clasa 6, a 7, a 8-a, aveți îndeplinite aceste obiective. Nici nu vreau să mă gândesc, de exemplu, la cei care au deja B2, că este în fața testului C1. Deci rezultatele sunt cu totul și cu totul excepționale, vă felicit. Noi vom continua acest parteneriat cu Cambridge, acest parteneriat în cadrul echipei Mei Lili, cu părinții, cu elevii, cu întreaga comunitate. Ne vom continua acest drum și această viziune noastră de a participa la o educație de cea mai bună calitate. Suntem foarte fericiți că suntem parteneri cu Universitatea Cambridge și acesta un vis pentru noi. Eu lucrez în domeniul universitar și Universitatea Cambridge pentru mine are o semnificație cu totul și cu totul aparte. Tocmai am văzut de curând filmul cu marele fizician care a studiat la Hawkins, care a studiat la Cambridge. Noi am și vizitat acum 2 ani universitatea și toate aceste locuri emblematice care apar în imaginile legate de examenele Cambridge, așa încât vă promitem și vă invităm în același timp, dragi elevi, dragi părinți, să continuați acest drum, să vă înscrieți pentru următorul examen. Standardul este foarte sus în acest moment, mă și sperie, dar mă și motivează în același timp acest lucru, să ai 90% din candidați pentru PET au obținut punctaj maxim, 9 din 10 au luat maxim, incredibil. Grade A, da, grade A. La starters, 90% au luat punctaj și au luat cele 15 scuturi. Per ansamblu, rezultate cu totul și cu totul excepționale. 82% mai exact din candidați au luat punctaj maxim, dar merită să-i menționăm și să-i felicităm și pe ceilalți, pentru că cu tot ceilalți 8% care au în față etapele următoare în care pot să performeze la același nivel sau mai sus, pentru că și ei sunt câștigători, pentru că și ei au promovat examenele Cambridge. Felicitări tuturor! Un candidat care a obținut un certificat Cambridge, da? Felicitări tuturor! Felicitări tuturor! Mulțumim pentru că ați fost în seara asta cu noi. Și mult succes în continuare! Lecția s-a terminat! Bye! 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 Have a lovely evening! Bye-bye! Thank you. Bye! You too. Bye! Bye! Bye!